Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Luni, în timpul unei conferințe de presă cu liderul opoziției germane Friedrich Merz, președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a revenit la ideea desfășurării de trupe occidentale în Ucraina, iar mișcarea vine în așteptarea aderării țării sale la NATO. Ideea a fost înaintată de către președintele francez Emmanuel Macron în februarie anul trecut. Volodymyr Zelensky a declarat: putem să ne gândim și să lucrăm la poziția lui Emmanuel. El a sugerat ca trupele dintr-o țară să fie prezente pe teritoriul ucrainean, ceea ce ne-ar garanta securitatea atât timp cât Ucraina nu este încă în NATO. El a adăugat: cu toate acestea, trebuie să avem o evaluare clară a momentului în care Ucraina va fi în Uniunea Europeană și în NATO. Subiectele principale de astăzi sunt: actualizări din Ucraina. Donald Trump critică utilizarea nesăbuită a rachetelor americane. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, China ajută Kremlinul să-și legitimeze ocuparea teritoriilor ucrainene. Președintele ales al Statelor Unite ale Americii crede că decizia actualului președinte Biden de a ridica interdicția asupra rachetelor cu rază lungă de acțiune furnizate de către SUA înrăutățește conflictul. Deutsche Welle are cele mai recente informații în acest sens. Președintele ales al SUA, Donald Trump, spune că nu este de acord cu aprobarea de către administrația Biden a utilizării de către forțele ucrainene a rachetelor americane cu rază medie și lungă de acțiune, mai ales ATACMS, în Rusia. Trump a numit mișcarea o escaladare, întrebând de ce facem asta. Politicianul american a spus că este în interesul Kievului și al Moscovei să pună capăt conflictului. Premierul polonez Donald Tusk a declarat că Varșovia nu intenționează să desfășoare trupe în Ucraina în cazul unei încetări a focului. Secretarul general al NATO spune că Europa are nevoie de o mentalitate de război în fața agresiunii rusești, iar NATO ar trebui să accelereze cheltuielile pentru apărare, mai spune Rutte. Șeful NATO, Mark Rutte, a declarat că Alianța Transatlantică, condusă de către SUA, nu este pregătită pentru amenințările cu care se va confrunta din partea Rusiei în următorii ani și a cerut o schimbare a mentalității pe timp de război cu cheltuieli mult mai mari pentru apărare. Rusia se pregătește pentru o confruntare pe termen lung cu Ucraina și cu noi, a spus Rutte într-un discurs la Bruxelles, adăugând că alianța nu este pregătită pentru ceea ce urmează în următorii 4-5 ani. Este timpul să trecem la o mentalitate de război și să ne accelerăm producția și cheltuielile de apărare. Ziua 1024 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 13 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 760.120 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a registrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1390 de militari, 5 tancuri, 31 de vehicule blindate de luptă și 6 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Pe 12 decembrie, Dmitri Medvedev s-a întâlnit la Beijing cu președintele chinez Xi Jinping. În timpul negocierilor, partea rusă și-a exprimat din nou cererile finale față de Ucraina, iar China a oferit o platformă pentru diseminarea acestora, inclusiv sub masca apelurilor la pace. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului au remarcat în raportul lor din 12 decembrie că Xi continuă să susțină retorica Kremlinului, care justifică agresiunea împotriva Ucrainei și solicită capitularea Ucrainei. În timpul discuțiilor, Xi a reiterat poziția standard a Chinei cu privire la războiul din Ucraina, solicitând dezescaladare și promovând inițiativa Prietenii Păcii China-Brazilia, care servește efectiv drept sprijin Rusiei.
Medvedev, la rândul său, a declarat că Rusia este pregătită pentru negocieri cu Ucraina, dar numai cu condiția ca guvernul ucrainean să recunoască realitățile de pe teren, adică capitularea efectivă în fața Rusiei. Medvedev a întărit aceste solicitări cu o referire la declarația lui Putin din iunie 2024, în care a afirmat că trupele ucrainene trebuie să se retragă complet de pe teritoriul controlat de către armata ucraineană în acest moment, în Donetsk, Luhansk, Zaporozhye și Herson, înainte ca Rusia să accepte să intre în negocieri. Iată și versiunea rusă a negocierilor, care ține cont de realitățile de pe teren, cere Ucrainei aproape 20% din teritoriul său și milioane de oameni care trăiesc sub ocupație rusă. Și aici, mai jos, vedeți întreaga listă. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.